Salut lume! Nu? Da, salut lume! Facem un video de... Mă scuzați. Am așa un, să zic, un pic răcit. Cred că astăzi vom juca Hill Climb Racing. Vom juca, da, așa, un pic, pentru că de mult nu am jucat acest joc. Fascinant, sau cum se mai zice. Dă-l volumul mai încet să mă aud eu. Scuzați că nu filmez facecam. Cred că vom... Ce n-am eu să... What? Oh, English. Cred că mergem cu Reiliger. Să văd cum e trăsiunea asta și cred că voi încheia filmarea, căci habar n-am de ce îmi spune că am puțină memorie. Când eu de fapt aveam și 20 de jocuri și nu îmi spune asta. De acum e un joc foarte super. Merg doar în față. Gata. Cred că voi încheia aici filmarea. Da, am fost un pic cam scurtă. Nu cât am filmat. Nu, deja am filmat 2 minute. Cam aici se va încheia și filmarea noastră. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe, share, coment și până data viitoare. Ce să mai zic decât bye bye.